eu sunt Nicol. Și cum în episoadele trecute, astăzi am jucat Minecraft și cum în episoadele trecute am făcut o casă și o piscină ciudată, acum am gândit, dar dacă am face un turn ciudat? Turnul îl vom face aici. Nu că e în fața casei. Aici. Așa și va fi modelul casei și piscinii. Va fi înalt pentru că e un turn. Va fi mai înalt decât casa mea. Să vedem cam cât de înalt e. Cred că e foarte bine așa. Cred. Este foarte bine așa. Mai am nevoie de câteva frunze pe aici, pe jos. Că aici l-am făcut și pe o chestie unde era mai mult. Frunze erau mai sus puse și îl fac mai mare. Așa e bine. Așa, perfect. Și acum să ridicăm acestea pe rând pe toate. Pe rând, dar vor ajunge ridicate toate, cum ziceam. Așa. Va dura ceva timp, dar va ieși și frumos. Da. Da. Acum să facem colțul. Perfect. E un turn foarte înalt. Da. Toate lucrurile sunt în genul casei. Pentru că aceste lucruri au tematica lucruri ciudate și m-am gândit să combin să-l fac pe aceeași mapă de creativ. Da, lucruri ciudate, obiecte ciudate. Uitați, acolo sunt piscina și casa ciudată.
înțeleg de ce l-am făcut așa de lat. Dar nu mai contează, o să-l continuăm așa. Gata, mi-am amintit de ce l-am făcut așa de lat. Veți vedea, e o surpriză. Așa. N-am vrut să fac asta. Să ne culcăm un pic. Ne vom culca un pic, apoi vom continua să lucrăm. Voi pune pauză până mă trezesc. M-am trezit deja. Ce repede m-am trezit. Ne vedem până acum turnul ciudat. Arată chiar bine. Un zombie. Pe creativ. Wow, e full diamond. M-am mai întâlnit cu de-aștia. Unde duce apa asta? N-am știut că e așa mare. L-aș ajuta să iasă, dar... Bine, na, zombiule, dacă te duci încolo poți să ieși. Mă, ieși. Hai, ieși, că dacă mai fac multe locuri o să cazi în apă. Hai să ne întoarcem la turn. L-am văzut de acolo de sus. Până pe partea aia am văzut de acolo de sus. Mă scuzați pentru aceste zgomote care se aud de la începutul emisiunii videoclipului. Și până acum e bine. Acum acoperișul e mai greu de făcut. O să-l fac drept pentru că e mai greu de făcut și o să-l fac drept.
bine până aici. Acum însă... Acum. Cred că aici va fi nevoie să punem de 2 ori modelul. Doar de 3 dacă nu mă înșel. Dar acest turn nu va fi mai mult decât atât. Asta e, l-am făcut așa de lat pentru că o să-i pun niște uși. Și ca să vezi cum e înăuntru lui. Da, cam acesta e turnul nostru ciudat. Știu că n-a ieșit prea bine, dar mie îmi place. E mai ciudat și îl pot folosi drept hotel. Da, acesta e turnul ciudat. Să vedem dacă îi putem adăuga și un ceas. Să-l numim turnul cu ceas. Vom face noi un ceas dacă nu se poate să îl avem deja făcut. Și cam acesta e turnul nostru cu ceas. La revedere!